Îți cu bună dimineața! Nu-i doream Popaieu. Asta e vlogul ăsta despre Dorian Popa. Un vlog cum v-am promis. Web 10-le. Ia să vedem dacă mai pornește, că nu am pornit-o de câteva zile. Acum se vede și bateria e descărcată. Iar mâine Lucescu va fi în Mormânteala pe Lucescu. Care știe să-mi explice eroarea asta. Am pus pe tester și îmi zice că e butonul ăsta. Am schimbat butonul, nici tot aceeași eroare. Merge frâna de mână, funcționează, dar apare eroarea aia când pornesc. Să pornim și un pic luminile. Să un pic să se încălzească. Eu așa fac de fiecare dată. O lăsăm să se încălzească, că mie așa îmi place, adică așa e normal, nu știu că voi care știți să apuce să strage uleiul frumos și să nu strică motorul, că sunt niște motoare, după cum știți, plictițioasă. Și o să merge să dă și o tură cu ea, să vedem și cum merge, adică voi numai puteți vedea, puteți și feeling-ul, sau cum să zic. Dar i-am dat la telefon zoom out și filmează un pic mai slab, dar am să prind un pic cadru mai larg. Mașina se conduce foarte bine. Servo frumos pe ea. Schimbă frumos treptele de viteză. Nu smâncește, nu știu. Mie îmi place cum schimbă, foarte fin. Trage foarte bine. Mașina e Stage 1. Nu știu exact, cred că undeva la 225 de cai, dacă bine mai țin minte. Mergem până la garaj să luăm lavalieră, dacă bine îi zic. Telefonul, nu știu ce s-a întâmplat, a intrat praf pe acolo, probabil o să se aude un pic cam rău, o să mă zic un pic cam rău, dar cu lavarea mă auzesc mai bine. Mergem acum după ea, tragem și niște cadre de afară. N-avei cum să nu filmezi superbitatea asta. Cățelușă, are un an și ceva. Cred că e Asia Centrală. E jucăușă tare. Să-mi spuneți voi mie dacă ați avut vreodată sau aveți un animal de companie căruia după un an și ceva, cum am eu cățelușa, nu i-a spus nume, nu i-ați găsit încă nume. Eu nu i-am găsit încă nume, nici n-am avut timp să mă ocup să îi găsesc un nume. E un pic cam târziu, să zic așa, că nu prea îmi răspunde. Adică dacă îi pun acum un nume, nu o să mai îmi răspundă probabil după numele ăla. Sau să durează mult mai mult timp până se învață, dar na. Scrieți în comentarii dacă ați pățit ca și mine și o idee de nume pentru cățelușă. Cam asta e mașinuța. 520 diesel din 2011, 184 de cai cu Stage 1 225. Jantele surâte în băgați în seamă. Tot am căutat să-mi cumpăr o pereche, dar nu am găsit.
modelul care îmi place style 128 sau originalele de M de F10. Are un look agresiv. Mi-am pus și pleoapele. Bara e de M5, nu-i de pachet M, cei care cunoașteți. Un eleron agresiv, nu știu cum zice pe geam, 4 tobe, tobele pe stânga sunt originalele, cum să zic, ieșirile astea, ornamentul de tobă sunt originale, astea sunt de pe seria 7, de pe un 730 diesel, sunt fix aceeași dimensiune, același model, doar că te-am tras și pe partea asta altă. O mașină spațioasă, o mașină de, nu știu, și de familie, și de mafioți care le place să fie șmecheri sau habar n-am, și de tineri și de bătrâni. Arată bine, nu-i curățată pe interior. Eu pot perinițe ca să nu uzez scaunul. Am, după cum se vede, două perinițe. Ia uitați cum arată o mașină la... Astea-s boala lor, astea le-am schimbat, le-am pus de pe Temu. Vreau să zic că o mașină la 373.000 de kilometri. Cam așa arată. Spate. Plafonul de M. Scaunele M. El. Colane originale am pus eu o siglă de navigație mare cu profesională, sau cum zice, cu memorie, încălzire în scaune pe față, bordul ăsta până la jumate, mai e ăla care e mic, ala ce mai vrut, mai e ăla care e complet și se aprinde și cu alb. Ala ce mai frumos, aici cum să îl schimbăm. Îi dăm și un 0-100? Ce ziceți? Îi dăm, nu? Hai să-i dăm. Hai să-i dăm și o pornire să auziți cum se aude. Nu-i cold start pentru că e motorul deja cald, dar se aude cât de cât. Așadar, dragii mei, cam asta a fost vlogul cu F10-le. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați, like, subscribe și să nu uitați și dați susținere la videoclip, pentru mine mă ajută, pe voi nu vă costă nimic. Hai, pa!